Am venit la un nou videoclip. Astăzi o să iar vă arăt Lada Giurgiu, București Nord. O să vină pentru că l-am prins la iar comanda. Că am văzut cum s-a pus bariera, dar nu m-a arătat. Așa că trenurile sunt acolo. A trecut cel de care ne-a dat progresul. A trecut. Și acum vine Lada Giurgiu. Acum vine. Gata. Papa. Ăsta a fost videoclipul pentru voi nou. Pa, pa.